Și pare totul imposibil dacă ai un vis măreț. Că nu cunoști un om nici dacă ar fi să ai vreo 10 vieți. De asta pare atât de greu să înveți, când să te aplauzi și când să te cerți. De asta sunt atât de multe dimineți când se vede în ochii tăi că vrei să dai de pereți cu întreaga lume, că tot ce-i bun apune. Când sufletul se sparge, cine crezi că o să-l adune? Pe bune, să mă trezească cineva când omul va fi om, nu actor de cinema. Rol după rol după rol, dar pentru visul lor unii ucid visele tuturor, cu zâmbetul pe buze și sufletul gol. Rol după rol după rol. Da, dar lumea s-a schimbat, parcă suntem cu toții la un bal mascat. Nimeni nu mai știe cine e cu adevărat și nimeni nu mai știe cine e celălalt. Da, dar lumea s-a schimbat, parcă suntem cu toții la un bal mascat, unde nimeni nu mai știe ce înseamnă să fii om, cu măștile pe față și capul în telefon.